Radu, bună! Ia loc, te rog. Bine ai venit. Ce faci? Cum te simți? Ai emoții înainte de bacalaureat? Puțin. Radu, vreau să zic înainte să începem că sunt foarte mulțumit de parcursul tău de anul acesta. Ți-ai făcut temele, ți-ai luat notițe, ai învățat. Eu zic că o să fie bine. Am încredere în nota ta de bac, să te investi, o să mergi la facultatea pe care ți-o urești. Dar mai avem o ultimă etapă, o etapă de parcurs și anume ultima înainte să ne despărțim. Și astăzi te rog ca de obicei să îți iei notițe, să fii atent și să te gândești pe ceea ce voi spune. Ok, deci astăzi vom vorbi despre viața nobilime ruse în secolul al XIX. Acum, în principal, pentru o mai bună înțelegere, o să luăm în particular un anumit nobil rus și vă vedea etapele prin care va trece, ce face în timpul zilei. Ok, păi primul lucru, ca tot omul, se trezește. Să zicem că se trezește într-o frumoasă zi de duminică, ceea ce înseamnă să meargă la biserică. Dar mai întâi să meargă la biserică, se spală, ca tot omul. Ok, în regulă acum că ai înțeles și ai avut imaginea în cap, să trecem mai departe. Ce făceau nobilii ruși după ce se spălau? Păi, ca tot omul, trebuiau să servească micul dejun. Ce preferau nobilii ruși să mănânce? Păi, gândește-te că preferau stilul englezesc, pe scurt, toate felurile de mâncare deodată. Adică... așa. În regulă, acum că ai înțeles ce ai vizualizat, putem să trecem mai departe. Acum, ce crezi că făceau ei după? Păi, după ce se spălau și serveau micul dejun, urma timpul bisericii. Trebuiau să meargă la biserică. Acum, având în vedere că aveau o casă la țară, trebuiau să se deplaseze duminicile sau sărbătorile religioase și la câte o încoronare de țară. Ceea ce însemna mulți bani, multă energie și mult timp. Deci, mai simplu, își făceau propriile biserici pe lângă aceste case de vacanță. Cât de extat. Nu e așa? Wow. În regulă, acum că ți-ai făcut și imaginea bisericii în cap, probabil cu muzică, cu ceea ce știi, tocmai gândesc că ai înțeles. Ok, trecem mai departe. Următoarea etapă. Ce făceau după ce se întorceau de la biserică? Păi, trebuiau să se plimbe, să-și aerisească mințile. Pentru asta ai inventat spații verzi, am inventat propriile spații verzi. Puteau fi grădini special amenajate sau păduri lăsate de la natură sau combinații între ele. Cel mai mulți aveau combinații de păduri lăsate de la natură. Să vedem cum crezi că ar fi asta. În regulă, băi, mă gândesc că ai înțeles. Acum să vedem ce făceam mai departe. Ce crezi că făceam mai departe nobilii ruși? Păi, poate se mai plimbau și călare. Se apucau de călărit. Ha, ce chestie. Ok, în regulă, să trecem mai departe, să vedem care ar fi următoarea etapă. Deci, am vorbit în mare parte de activități. Iubeau să meargă la biserică, își făceau duș și călăreau. Acum, hai să vedem cum vorbeau acest nobil, ce limbă foloseau, cum le plăcea să vorbească. Păi, de necrezut, în ideea în care erau nobili ruși, iubeau să iubească franceza. Era o necesitate socială, minus perioada în care invada Napoleon, atunci nu era cazul. Ok, hai să vedem de ce vorbeau franceza. Păi, aveam unele avantaje. De exemplu, limba asta vest-europeană le construia niște avantaje. Nu vorbeau servitorii. Servitorii nu cunoșteau limba franceză. Era doar ceva care cunoșteau doar nobilii, cei care aveau bani. Ok, bine. Păi, nu înțelegeau servitorii, de exemplu, când vorbeau despre afaceri sau complotau pentru manipularea țarului și obținerea de cât mai multă putere. Ce chestie! Okay.
În regulă, sper că ți-ai imaginat cât de interesant o chestie. Sună foarte bine limba franceză. Hai să vedem mai departe. Am vorbit despre nobili, despre limba care vorbeau, pentru că servitorii nu înțelegeau. Dar ce era cu servitorii aceștia? Hai să vedem. Păi, servitorii, ei întrețeau bunurile nobilimii. Nu cred că e important faptul că nu prea aveau bani pentru nevoile de bază. Chiar mai puțin important este că trăiau într-o parte separată a clădirii principale sau în cocioabe separate. Deci îți dai seama cât de trist. Cum poate să fie asta? Cui îi pasă că făceau asta cu nobilii până la urmă? Adică cu servitorii, adică ce o să facă? O să se revolte? Sunt doar 80% din populația țării oamenii ăștia amărâți. În regulă, bun, hai să ieșim din această stare să vedem în continuare. Servitorii, da, servitori și nobilii, oamenii cu bani. Asta se întâmplă. Asta se întâmplă și în zilele noastre, dar mai ales în istorie. Bun, hai să trecem mai departe. Următoarea etapă să vedem ce făceau nobilii cu restul timpului pe care le rămânea, care le rămânea în restul zilei. Mai special în timpul liber. Care însemna educație, evident. Cine să învețe cum să se ocupe de afacerile care țin familia bogată? Sau poate chiar să ajungă scotritorii țarului? Deci, în regulă. Până acum este clar, ai înțeles, da, da, sigur, este în regulă. Mai avem câteva detalii pe care trebuie să le trecem împreună și apoi suntem gata de plecare. Hai să vedem. Încă un detaliu interesant este că, cum să spunem, nu era prea bine pe vremea de război. Adică nu era o situație deloc ușoară. Poți să-ți notezi acolo că nobilimea nu era scutită de asta, începând din anul 1874, mulțumită țarului Alexandru al II-lea. În regulă, mă gândesc că ai înțeles, deci nu era plăcut pe vremea de război. Și e interesant pentru noi, nu era deloc plăcut pentru ei. Ok, hai să trecem mai departe, să vedem ce făceau ei în restul timpului liber, când nu citeau cărți, de exemplu. Păi, puteau discuta în franceză despre filozofie sau uneori să se plângă de zilele repetitive. E clar? Da, ai înțeles? Da, deci, da. Poți să-ți notezi acolo. Poate să zicem că mai invitau și prieteni. Te-aș ruga să îți imaginezi ce fel de prieteni aveau nobile acestea, cum se îmbrăcau, cum arătau. Ok, păi ai înțeles? Da, da, desigur. În mare parte să fii atent la acest detaliu, s-ar putea să fie la subiectul 3. Înțeles, da, înțeles. Nu este sigur, dar de asta. Regulă. Și am ajuns la ultima etapă. Ce făceau noaptea nobilii aceștia ruși? Păi, era timpul pentru stat cu nevestele sau mai probabil și, bine, de la caz la caz, dar mai probabil cu amantele? Bine, hai că sunt suficient că ți-ai făcut imaginea în cap. Desigur. Ai înțeles? Ai întrebări? Nu, totul este foarte clar. Ți-ai notat? Ai totul în regulă? Desigur, desigur. Ok, păi Radu, cam asta a fost ultima noastră întâlnire împreună. Sunt sigur că ești pregătit să-ți înveți bine și ultima lecție. Sunt desigur, sigur că desigur, toate desigur a fost bine până acum. Îți doresc baftă, la bacalaureat sunt nume și cu emoții. Ai demonstrat tot ce vei până acum, sunt sigur poți să ai mare. Și eu să intri la facultatea pe care. Mulțumesc și eu pentru ajutor, domnule. Cu plăcere. Să mă suni după cum. Da, desigur, desigur. Să mă suni după cum.